Ocupație? Păi, Șerban Pavlu este un actor bucureștean care alergă de colo-colo după cele mai diferite joburi posibile, adică teatru, film, televiziune, publicitate, dublaje de desen animat, you name it. În timp ce Moscu este un arhitect titrat și recunoscut, care își a dezvoltat un business de succes și e pregătit să se conecteze cu lumea politică, în timp ce Relu Cescu este un interlop principial care se zbate între o viață de crimă și între niște contacte cel puțin dubioase, familia pe care o iubește sincer și animalic și propriile lui principii pe care începe să le descopere la vârsta de, nu știu cât are Relu, vă spun că vreo 40 ceva de ani. Personalitatea este, o să iau invers, cu Relu Oncescu, care este un sociopat perfect, un tip introvertit, mut, aproape incapabil să-și exprime sentimentele, măcar cele superficiale, nu doar cele profunde, cu un anumit simț al umorului macabru, de obicei, și cu zero speranțe de viitor. Mi se pare că e un om care acționează doar într-un fel de aici și acum, care nu se întinde pe mai mult de câteva ore sau, nu știu, câteva zile, poate. Deși e obișnuit să anticipeze, nu cred că are un plan de viață. În vreme ce Moscu este un tip volubil, dacă e nevoie, rafinat, destul de sofisticat și de articulat, verbal, cu dorințe refulate, dar cu ambiții foarte mari. Iar Șerban Pavlu cred că este o moară stricată, fără niciun fel de speranță, adică am senzația că pe măsură ce trece timpul îmi place din ce în ce mai mult să trâncăn. Introvertit câteodată, lucru pe care îl maschează printr-o exuberanță falsă de cele mai multe ori. Ce-i mână pe Moscu? Cred că-l mână, în primul rând, ambiția. Ambiția de a se autodepăși, de a reuși profesional. Descoperă o lume care, dacă apeși pe clapele corecte, se poate deschide la picioarele tale și cred că e într-un punct al vieții sale când își dă seama că se poate mulțumi cu ce are sau să facă pasul spre the big money, marile relații, adică cred că e într-un moment în care vede până foarte departe și are senzația că dacă joacă corect cărțile din mână, lumea poate fi un loc foarte, foarte plăcut. Relu este un dobitoc, în sensul că inițial instinctul de supraviețuire îl mână, pentru că omul ăsta pare în permanență hăituit, dacă nu de dușmanii din exterior, atunci de proprii lui demoni, cu mici, mici ferestre de pauză, de relaxare. Iar pe Șerban să mă întâlnesc într-o bună zi pe mine și să pot să fiu eu însumi. Asta mă mână. Un personaj cum este Relu Oncescu este doar în situații limită. El se comportă cu calm ca să ne arate nouă cât de agitați suntem noi în situații limită. Este un tip calm și calculat, dar doar în situații limită care țin de violență fizică, de a improviza pe moment, dar iată-l în situații limită cu soția lui, complet dezarmat. Deci nu e un tip care face față, lucru pe care îl are de fapt și Moscu. În situațiile limită pe care nu și le poate imagina, nu are capacitatea de a improviza, de a se plia. Iar eu, nu știu, încep să vorbesc mai repede, mai mult și dau din mâine, așa, asta fac. Mă emoționez foarte tare în situații limită. Trecutul este plin de umbre. Trecutul lui Relu Oncescu este tenebros și plin de fapte îngrozitoare. Cred că este un fost infractor, asta e totuși părerea mea sinceră. Un om care a trecut prin multe nenorociri și care este cumva mutilat interior pentru totdeauna de lucrurile pe care le-a trăit mic. Fiind am un prieten psihoterapeut care lucrează cu
și cu copii instituționalizați în centre specializate și care de un an, doi îmi povestește constant și m-a adus, ce egoism tipic actoricesc, cu gândul la Relu Oncescu. Un tip care traversează o astfel de copilărie te schimbă pentru totdeauna. În vreme ce Moscu a avut o poveste, cred, nu știu dacă există o copilărie de succes, a avut o copilărie de succes. Cred că este un tip venit dintr-o familie, cum se zice, bună, cu acces la informație și care a studiat, s-a educat într-un mediu destul de elevat al Bucureștiului, în vreme ce eu, trecutul meu nu este foarte interesant. Este foarte sinuos doar în plan sentimental. În rest, este drept ca o autostradă de câmpie. N-am fost boier. Am fost un boier al spiritului. Familia cred că joacă pentru fiecare dintre personaje și chiar și pentru mine. Cred că joacă un rol important. Pentru Relu este un permanent refugiu. Familia este ultima redută care nu trebuie să cadă niciodată. O apără fără să-și dea seama ce apără. Casa, nevasta, copiii. Există ceva așa tribal, poate, de prim om care își apără gaura de la peșteră cu dinții. În vreme ce pentru Moscu e marele eșec, e cumva un om care n-a reușit pe planul ăsta, încearcă să asambleze o imagine coerentă, dar pârâie pe la cusături. Familia mea este un subiect care ar necesita un serial, așa că nu o să începem acum. Prietenii sunt o parte foarte importantă a vieții mele. Mă întâlnesc și să vorbesc, am prieteni de o viață, am prieteni cu care am avut etape extrem de intense, urmate de dispariție aproape totală, pentru a-i regăsi apoi schimbați. N-aș putea trăi singur. Unul din motivele pentru care mi-ar fi extrem de greu să părăsesc țara ar fi acesta. Sunt un om care acum lucrez mai mult decât lucram înainte și mi-e foarte greu să stau și cu prietenii, și cu familia, și cu colegii, dar în mine mintea mea există întotdeauna niște persoane dintre prietenii mei la care mă raportez. Moscu nu știu dacă are prieteni adevărați. Există tatăl lui Andrei, a cărui dispariție mi se pare că este emblematică pentru personaj. El își pierde ceva pentru totdeauna în momentul când dispare acel prieten. Nu are alte relații ca aia. Iar pentru Relu, cred că doar Neapuiu este un fel de rudiment așa de prieten. El face parte dintr-o lume în care nici nu poți să ai foarte mulți prieteni. Plătește tribut acestui stil de viață periculos. O zi din viața fiecăruia. O zi din viața mea poate debuta cu noaptea în cap, când încerc să păstrez încă câteva din obiceiurile astea sănătoase de pe vremea când filmam la umbre. Mai merg la sală sau încerc să fac ceva sport, să merg cu bicicleta sau să fac ceva, nu știu, să cobor, să duc gunoiul și să urc la loc. După care, nu știu, am înregistrez de multe ori spoturi din astea publicitare, audio. Pot avea repetiție la prânz 2, 3, 4 ore și nu de puține ori ziua se termină cu un spectacol care începe de obicei la ora 7. Există foarte multe zile în care plec la 9 de acasă și mă întorc la 10, 11, umblând de colo-colo ca un adevărat taximetrist. În vreme ce Relu Oncescu, nu știu, cred că după un mic dejun baban, cred că tipul bagă de dimineață la greu, își ia ordinul de zi de la angajatorii lui, se duce și face niște chestii din astea mafiosești. Cred că are o listă, nu, de chestii pe care le taie așa cu pixul. Făcut. Ok, nu. Ok, bifat. Tot timpul mi-am imaginat, deși nu există niciun cadru cu Relu uitându-se la televizor, dar mi-l imaginez așa, rămâne cu o bere în mână, se uită la televizor, la show-urile astea, reality show-urile astea. Cred că e genul ăsta de spectator. Și alea de bârfe, emisiunile de gossip, îi se par atât de cretine încât se relaxează uitându-se la astea și se uită evident cu multă condescendență și dispreț la seriale de acțiune, cum ar fi Umbre. Se uită și zice, hai pe bune, cine face așa ceva? Moscu cred că are o zi din asta standard.
de videoclip. Se duce, își alege nu dintr-un dulap așa cu multe costume, costumul din ziua respectivă și o cămașă și cravata asortată și își pune butoni. Întotdeauna am imaginat un tip care își pune butoni de dimineață așa și face duș și pe urmă își pune butoni. Și are zile lungi întrerupte de întâlniri la restaurante și cafenele unde, am să citesc chiar din mine însumi, se ocupă de mafie și arhitectură.